Bă băieți, bă și fete, bă, ce vremuri trăim, mă. Ce vremuri trăim, își bat ăștia joc de noi cum vor ei. Au început să ne împartă în două tabere, vaccinați și nevaccinați, futu-vă rasa în gură. Și cei mai proști din toată treaba asta suntem noi ca popor, bă, că nu suntem în stare să ieșim să dăm cu ei de pământ. Fac ce vor din noi. Așa că căcatul ăsta de țară, mă băieți și fete, care aveți vârsta necesară, dați-i drumul, nu mai stați în țara asta de căcat, că e țară de căcat. De căcat. Au ajuns să ne condiționeze să intri la supermarket cu certificat verde. Wow, be careful. Wow. Vă să vă luați certificatul ăsta verde și să vi-l băgați în găoază. Certificatul verde inițial a fost făcut pentru circulația între state, în rasa voastră. Nu să mă obligi pe mine să mă duc la Kaufland și să-ți arăt certificatul verde. Futu-și certificatul mătii. Da, să vedeți. Ideea este că magazinele și toți comercianții din România, bă, sunt proști, mă. Bă, sunt proști. Sunt proști din ce motiv? Pentru că dacă se opuneau toți mascara de ăstea, că asta este o mascaradă, nu puteau să-i oblige. Deci nu aveau baza legală să facă așa ceva. Numai că este o situație atât de fucked up. Te duci la cumpărător să te verifice un pândar, să-și ceară certificatul verde și pândarul să n-aibă nici măcar el certificatul verde, dar el să ți-l ceară ție. Și să-și ceară și buletinul. Bă, buletinul ți-l dă doar poliția, mă, ți-l cere. Nu ți-l cere orice boschetar pe stradă, arată în buletinul, să vedem cine ești, să mor tu. Că ești tu pândar la BGS sau unde ești și să-ți arăt eu buletinul. Dă-i, bă, drumul de aici, mă. Și-au bătut joc de noi, Și ține doar de noi să facem ceva în privința asta, pentru că dacă ieșim la proteste cu vuvuzele și strigăm jos guvernul, pe ei doar în pulă. M-ai spus pe mine. Se duce cam tare. Dacă mergem la proteste cu vuvuzele și cu stegulețe și dăm din stegulețe, nu, frate. Trebuie făcut protest în adevăratul sens al cuvântului, adică gen, nu vreau să vă dau idei, dar știți ce înseamnă un protest. Gen, dărâma guvernul. Haos, musculadă, făcut hausăreală, că altfel nu, ăștia nu știu de altceva decât de frică. Și atunci când se instaurează frica, o să revină lucrurile la normal, pentru că ce se întâmplă acum este sfidează toate regulile de bun simț, toate drepturile fundamentale ale omului sunt încălcate. Mai un pic să ne interzică să mergem la muncă. Păi să ne interzică să mergem la muncă, să vezi câte procese o să aibă statul român, dar nu poate să ducă. Așa că nu este normal ce se întâmplă cu două tabere, vaccinați și nevaccinați. Zici că ne-a răzbit pe toți, unii împotriva altora. Și noi ca popor prost ce suntem, acceptăm așa ceva. Frate, este o chestie de opțiune, te vaccinezi sau nu. Că în primul rând nu interesează de sănătatea cetățeanului, interesează să se facă dozele alea care le-au cumpărat sute de milioane de doze și noi, dacă mai suntem 15 milioane în țară, că restul sunt pe Anglia, pe Italia, peste tot. Despre asta este vorba în propoziție. Până data viitoare, vă pupănuț, dacă o să mai știu o data viitoare. Hai, aveți grijă de voi. Pa! Oh.